Cât ne va costa un zbor cu acest avion din Chișinău spre România și înapoi? Uite, acest Bristol Classic cu motorul Rotax 912 zboară cu benzină simplă cu viteză de cruzieră de 220 de km pe oră. În România, în 2 zile, am vizitat 5 aerodromuri private. Am petrecut în aer aproximativ 7 ore de zbor. Așadar, cu un consum mediu de 18 litri, înmulțim cu 7 ore de zbor și cu prețul de benzină aproximativ de 1,5 euro pentru un litru. Rezultatul 189 de euro doar pentru combustibil. Dar pe lângă combustibil mai avem și alte cheltuieli, cum ar fi amortizarea avionului, asigurare și întreținere tehnică. Luând în calcul toate acestea, costul unei ore de zbor pentru acest avion este aproximativ de 70 de euro pe oră. Înmulțim cu cele 7 ore, obținem un total de 490 de euro pentru întreaga călătorie.